pic mai tare, 200. 33. 33. Da. 333. 333. 3333. 3333. Ok, am să vă rog să vă dați un pic așa jos puțin, să nu inspirați prea mult aer. Să căscați un pic gura. Ce aveți pe buziță? Cred că nu cafea am băut. Cum? Cafea, cred. Pe la cafea am. Să nu știu cu dumneavoastră. Dumneavoastră n-ați făcut foarte mult, va trebui să vă faceți și dumneavoastră un vaccin. Sunteți expusă pentru că E expusă la ce? Pentru gripa găinii, doamnă. Nu. Și vă facem un... Am totul sigilat, deci nu credeți că vă luați după. Este un vaccin anti... Mai uitați să vă domnul doctor un pic la limba ei, că am avut impresia că nu e chiar așa galbenă. Cum să fac o meserie? Am văzut ce și cum. Ce scuze, E un vaccin antirabin și nu este eu nu fac vaccine, lăsați-mă. Asta să vă rog, dumneavoastră aveți cu copii mine nu acasă? mă injectați, că cu mine mă ia nervic când mă injectați. Nu aveți familie căsătorită? Nu sunt căsătorită. Nu sunteți căsătorită. Locuiți singură? Cum? Locuiți singură? Da, locuiesc la singură. Ok, haide domnul Ilie. Nu, deci, Nu, vă rog frumos să... deci Neaconda e murcercuiul rău, ascultă-mă, cuvântul meu, deci nu fi neînțeles. Știi că mi-e frică de aia ce eu nu fac, mă duc la doctor, dar nu fac eu. Ești om în toată firea, Am stat, dumneata nu știi că n-ai fost acolo. Eu am stat 3 săptămâni în spital din cauza la astea, mi-a ieșiseră bube pe toată fața. Nu merg, eu lasă că știu eu cum aveți voi acele medici ăștia, nu. Dom'le, hai... Du-te, dom'le, de aici, nu mă enerva. Dă-ți-că mă așa, jos. Băi, Ilie, nu te enerva, mă. Nu știu, eu numai că mă iau nervii. Mă, te ducem înapoi după aia, iară, mă. Nu fac. Măcar lasă-mă să te înțep în deget. Nu mă înțep nicăieri. Fără înțepături. Băi, Ilie, nu are nicio treabă, mă. Nu fac nimic, nu fac nimic. Îmbolnăvești oamenii, mă, omule, mă. Bă, nu fac. Băi, îmbolnăvești oamenii, n-auzi? Neacoandă. Te rog eu frumos. Sunt nervos, Neacoandă. Băi, te ducem înapoi. Îi spun că tu și te ducem înapoi. Nu te putem lăsa să îmbolnăvești oameni. Uite-te, ai infestat-o și pe doamna, pe domnișoara. Neacoandă, eu nu fac injecții și măcar știi că eu sunt nebun, nu fac Hai, injecții. lasă... Ilie. Dom'le, dumneata nu Important e deocamdată să asigurăm clientul să nu fie în pericol. Eu zic să-i faceți prima dată vaccin, să nu... O să vă rog să vă ridicați... Domnișoare, e un simplu vaccin antirabic, probabil ați mai făcut din astea, nu e o... N-am făcut. Nu faceți, că n-are ace sterile. Dom'le, vă rog frumos să vă vedeți, doar nu vin faceți, eu... vă duceți la doctor, nu așa pe stradă. Neacoandă, nu pe stradă, Neacoandă, că știi că eu am boală la ace. Păi ai boală la ace, știu, dar tu de ce ai plecat, măi, din pușcăria așa, fără să faci? Ce să mai stau o zi când m-am eliberat? Ai mâncat din găini din alea, bolnave. Ce vrei să spice puful? Ca la găini, ai văzut cum cădeau găinile alea? Toate au murit. Mă ia nervii. Puneți mâna aici. Deci, Și speriați. Da, doamnă. treaba asta acționează în 3 zile. Poți să mori în 3 zile, ai nebunit? Da. Tu în 3 zile poți să te cureți. Domnule, uite-te un pic la doamna, este foarte curajoasă, nu are nicio treabă. Nu faceți, domnule, niciun. Bă, termină, bă, cu acele tale și lasă-mă în pace, bă. Neacoandă, mă enervează asta, să mor eu. Da, peste siringă. Da, uite, vezi, uite, ați văzut, doamnă? Vedeți? A căzut pe jos, uite, vrea să vă facă... Termină, domnule, vezi de treabă, domnul, vă rog frumos. Da, băi, stai liniștit, stai, uite, nu pot să-l ating, că mi-e... Totuși, domnul doctor, uitați-vă odată la limba dânsei. Eu așa zic, că mie mi s-a părut că nu e chiar bolnav. Mai sigurat. Nu, stați așa, numai în lumină. Băi, nene, pe mine A mare. Tu așa un pic. A mare. A mare am zis. A mare. Ziceți A mare. Mare. Așa, ok. Ok. Nu e chiar așa. Neacoandă. Ia fă-mă și tu, A mare. A mare. Nu, A cu... A mare. Așa, și vreau să încă o dată. Vezi că n-am nimic. Nu, e altfel, e altfel. Ok, puneți-vă la înapoi că A mare. urlăm aici unul la altul. A mare. Nu face, domnule, lasă că nici n-ai schimbat acul. Domnule, termină. Nu așa se sterilizează, bă, nene, una că l-a ținut la fierbere la alea, nu mă lua pe mine. Băi, Iliuță, mă, stai mă liniștit, mă, Iliuță. Băi, Neacoandă, eu bag seringa în ochiul ăsta. Știi că eu am probleme, eu nu sunt Termină, mă, sănătos. stai acolo, Băi, nene, eu nu sunt sănătos, lasă-mă cu acele tale în pace. Stai liniștit, nu e nicio problemă. Mă bucă crizele. Nu e nicio problemă, deci stai liniștit acolo. Mă retrag. Domnule, cum să vă retrageți? Stați să vă fac ăla și vă retrageți. Acum, în momentul ăsta, vă infectați de alte alea, doamnă. Puneți mâna aici, doamnă. Domnule, bă, te-ești nebun la cap. Bălbat. Uite, bot.